Oana Zăvoranu. L-ai înșelat pe Pepe și cu alți bărbați în afară de Tudi? Nu. 71% pozitiv. Simona Trașcă. Zi, draga mea, sunt filmări publice pe care le-am găsit în arhiva Culmea, în arhiva Eram sigură că o să trustului apară la un nostru. moment dat. Păi da, Nu le-am făcut văzut asumate. niciodată. Nu le-ai văzut? Nici filmarea asta n-aș fi făcut-o dacă aș fi știut de la început despre ce e vorba. Cât Am bani ai semnat câștigat? Că nu știu dacă contractul mi-ai foarte puțin. Puțin? Foarte puțin. Am semnat contractul Era și criză și atunci. mi-a fost frică de despăgubiri. Răzvan Ciobanu. Nu pot vorbi despre droguri la modul general. Eu n-am încercat decât un singur drog. Ce te-a făcut să te apuci? Curiozitatea? Curiozitatea. Și ca să-ți răspund foarte sincer, tot timpul mi-am pus întrebarea, bă, cum e? Dar nu stau de depresie, nu ai nevoie de De ce anturaj. trebuia? Serghei Mizil. Mă scol dimineața. Mă scol dimineața. Da, zic, bă, mardă ăștia, asta a fost în capul meu. Strângeam din curs, strângeam mierea, zic, mamă, ce m-au umplut ăștia, zic, că nu știam eu. Știi ce aveam în cap? Cum eram așa, m-am mult, bă, că mor, dar ce o să, Caterica o să fie acum. Stăteai cu morcovul ăla, n-ai pus tu mâna? Ba da, stai și în capul meu, zic, bă, mă scol și-l prind și-l mușc. Da! Era categoria Adevărul este dincolo de noi, n-am mai apucat să spun denumirea. Cruduțo, cine a câștigat? Mr. Serghei Mizil! Da. Foarte bun. Bravo, Serghei. Ia, Serghei. Bravo! Ia. Asta este diploma, Asta este premiu. ăla este premiu. Poți să-l ții? Am voie să vorbesc. Te rog, la microfon. Mamă, ce buchet ai să nebunesc. Nu te da în spate, că ești în lumină. Aici să te vadă lumea cum ești. Cât ai băut? Ai băut mai mult decât sticla aia? Vă rog frumos. Tot timpul Stai a fost cu un fața. om sincer. Ce fața Nu mă cu fața. N-avem camere acolo, Serghei. A fost sincer, mă doare în cur. Mă doare în gură. Bine, băi. Nu e voie să spui așa ceva Pregătește. la televizor. Dom'le, am La avut emisiune de cultură. Ca a noastră. Așa. Dar și v-a plăcat așa mă că faci. Ei, cine Așa e frumos. Serghei, Bă, pentru tineretul României am făcut ce am vrut. Am băut ce am băut. Am făcut ce am făcut. M-au chemat, e treaba lor. Înțelegi? Când vă prind la curul gol, poți să vorbesc în poezie. Băi, Blondo, ce faci? Să-mi eu... băi, gata, gata, vă mulțumim. Gata, gata. Vă mulțumim, domnul Serghei. Serghei, Nu vreau să plec! ia-l pe brațe. Hai, pe brațe. Crăciun fericit. Serghei, te-am pupat. Să moară mama! Cântă-vă, să moară! Să moară! Să mergi! Ia, mă. M-am născut de bărbați! Dacă promis că nu vorbești prostii, îți dau microfon. Doamne, bă! Nu pot. Poți fac așa? Fugi. Sărbători fericite, te pup, Serghei. Nu mai dau. Hai să o bă! Asta e sufletul meu! Pa, Serghei, hai să te conduc.